I-am făcut surpriză lui Răzvan de ziua lui. Răzvan a împlinit pe 2 august 30 de ani și nu puteam să trecem nepăsători peste această zi importantă. Așa că atunci când am făcut bagajul pentru Delta, am avut grijă să împachetez și câteva lucruri necesare pentru a-l surprinde. Și i-am rugat pe cei de la 5 chirpici să mă ajute cu ceva ce nu puteam să pun în bagaj, și anume tortul. Am avut ajutoare de nădejde, așa că surpriza mi-a reușit. 1, 2, 3 și... Și ca să fie o zi cu adevărat specială, cei de la 5 chirpici ne-au ajutat să organizăm și 2 activități. De dimineață am fost cu barca pe Delta, să intrați pe profil să vedeți, iar seara ne-a organizat o plimbare cu șaleta. A fost foarte drăguță plimbarea, m-am bucurat că țânțarii nu au atacat-o pe Serena, chiar dacă m-au atacat pe mine. Apropo, dacă veniți în Delta și vă este frică de țânțari, nu stați la cabane sau la hoteluri care sunt chiar pe malul Deltei. Răzvan promite că a fost foarte fericit de ziua lui și că n-aș fi vrut să facă nimic altceva decât să fie cu familia lui. Sănătate! Și cu o soție ca mine nici n-ai cum să nu